Consecințele acestui vot ilegal, și mi-ai făcut un comisiunea, oferirea sau darea de alimente și așa mai departe, precum și primirea de către dumneavoastră acestora, care înseamnă infracțiune, se pedepsește cu închisoare de la 6 luni la 5 ani. Și tentativa de asemenea este pedepsită. Organizată de Ministerul Administrației și Internul pentru prevenirea votului ilegal. Data de Administrației și Internelor desfășoară o campanie de prevenire a votului ilegal, iar aici aveți consecințele acestui, ce înseamnă votul ilegal, prevăzut de legea 35/2008. Da, știu, și la televizor de mediu. De alegerile din 9 decembrie pentru Camera de Comerț și Senat. Campanie Ministerului Internet cu privire la efectuarea votului ilegal la 9 decembrie. Da. Mulțumim. Și constituie infracțiune, se pedepsește cu închisoare de la 6 luni la 5 ani și tentativa la fel.